Doamnelor și domnilor, din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Dezbaterea Zilei. Iașul dă ora exactă în neurochirurgie și o dă de câțiva ani buni. S-a reușit aici realizarea unui spital, putem spune, de excelență. Este vorba despre spitalul clinic de urgență, Nicolae Oblu. Astăzi vom discuta despre noutățile din acest spital cu managerul instituției medicale, conferențiar dr. Lucian Neva. Bună ziua, domnule manager, bine ați revenit în platourile noastre. Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor domniei voastre. Neurochirurgia astăzi, și mă refer aici la neurochirurgia ieșeană, este din fericire pentru pacienții care se adresează spitalului pe un trend pozitiv, să spun așa. Pentru că în ultimii ani s-au făcut eforturi deosebite atât de către echipa managerială, dar și de echipa medicală pentru a dezvolta și implementa proceduri medicale noi care să ajute la salvarea de vieți omenești sau în cazurile în când acest lucru nu este posibil datorită bolii de fond, să crească calitatea vieții acelor oameni care se adresează spitalului. Neurochirurgia, în esență, ca și specialitate, este o specialitate relativ tânără, dar beneficiază de aportul ultimelor inovații în tehnologia medicală. Este la fel sau poate chiar mai tehnologizată decât chirurgia cardiovasculară. Da. Dintr-un considerent pragmatic, cumva, și anume creierul este organul, este CEO-ul general al organismului, nu poate fi înlocuit. Exact. Spre deosebire de inimă care poate fi înlocuită, fie prin transplant sau prin inime artificiale, dar în ceea ce privește creierul, acest lucru nu este posibil și atunci eforturile echipelor medicale și a bioinginerilor sau inginerilor specializați în dezvoltarea de noi tehnologii a fost tocmai în direcția aceasta. Mai mult decât atât, e și o chestiune de rafinament chirurgical. Adică pentru noi câmpul operator de mare înseamnă un câmp operator de câțiva centimetri sau de sub un centimetru, de câțiva milimetri. Și atunci, bineînțeles că și instrumentele și microscopul operatorii sunt dedicate pentru acest lucru. Și vreau să vă spun că se inovează mereu, se dezvoltă roboți. Chiar am fost, cred că luna aceasta, da, câteva săptămâni, la o conferință de noi tehnologii în neurochirurgie și este interesant să vezi evoluția lucrurilor și ce se preconizează a fi în continuare. Nu o să le dezvolui acum, o să le vedeți în perioada următoare, la anii următori la spital. Dar astăzi când vorbim, spitalul de neurochirurgie, dacă discutăm de noutăți, implementează un sistem de rezonanță magnetică de ultimă generație, care va fi dat va fi funcțional la începutul anului viitor, deci vorbim de un RMN de 1,5 Tesla, extrem de performant, amplasat lângă laboratorul de radiochirurgie stereotactică tip Gamma Knife, pentru că se fac echipă bună împreună. Exact. Deci ai nevoie de o imagine atunci a leziunii ca să o poți trata, opera prin radiochirurgie de tip Gamma Knife. Asta ca și investiție. Mai avem o investiție într-un computer tomograf nou. Mm-hmm. Noi avem un plan, să spun așa, o strategie ca odată la 5 ani să schimbăm tehnologia neuroimagistică. Și asta e o chestiune pragmatică, costă mai ieftin să cumperi nou decât să tot schimbi și să înlocuiești. Exact. Plus, permanent, aceste lucruri se upgradează. În afară de aceste lucruri care sunt evidente, cumva, am să spun acum în premieră, Spitalul de Neurochirurgie va face parte dintr-un proiect pilot al Organizației Mondiale a Sănătății, împreună cu alte 4 spitale din România, privind implementarea de indicatori de performanță în spitale, a unui număr, să spunem, de 25 de indicatori pe care fiecare spital va trebui să le îndeplinească pentru a fi plătit mai bine, cumva, a avea servicii medicale de calitate. Împreună cu Organizația Mondială a Sănătății dezvoltăm acești indicatori. În perioada următoare vor fi implementați la nivelul spitalului și, dacă lucrurile merg bine, vor fi generalizate în toate spitalele din România.
Acum o săptămână am avut o întâlnire cu reprezentanții Organizației Mondiale a Sănătății, atât din afară cât și din România, în care am discutat aceste aspecte. A fost și o vizită la nivelul spitalului, în care s-a făcut o evaluare. Să vedem, să se vadă exact care este situația, și vreau să vă spun că au fost plăcut impresionați de modul în care sunt implementați indicatorii de calitate la nivelul spitalului, aceștia pe care îi avem noi astăzi, urmând ca să dezvoltăm și alți indicatori care să ajute în primul rând pacientul, dar să ajute și echipa medicală și spitalul pentru un act medical de foarte bună calitate și un alt mod de a finanța spitalele. Bun, dar ați spus acum că faceți parte din acest proiect pilot. Care este perioada de timp pe care se va întinde monitorizarea? Că e vorba de o monitorizare. În momentul de față a fost o primă vizită. Urmează la următoarele vizite de începând de anul viitor să stabilim un program clar de lucru. O prima etapă se vor dezvolta, se vor stabili acești indicatori de calitate. Uh-huh. După care va fi o perioadă de implementare și, bineînțeles, o perioadă de monitorizare se va întinde cel mai probabil pe o perioadă de cel puțin 2-3 ani. Uh-huh. Dar la finalul acestui proces sperăm să reușim împreună cu consultanții de la Organizația Mondială a Sănătății să stabilim o baterie de indicatori de calitate care pot fi reproductibili, ușor de recunoscut, ușor de implementat și ușor de folosit ca și instrumente în fiecare spital din această țară. Dar este vorba de spitale universitare sau de toate tipurile de spitale? Nu, de toate tipurile de spitale. Uh-huh. Bun, și încă o întrebare legată de acest subiect, după care trecem mai departe. A spus că este spitalul clinic de urgențe Nicolae Oblu și alte 4 spitale din țară. Celelalte 4 au aceeași specializare sau? Nu, spitalul nostru, spitalul de neurochirurgie, este singurul spital din regiunea Moldovei implicat în acest proiect. Mai sunt 2 spitale din București, sunt spitale generale, spitale de urgență, nu monospecialitate, ci multidisciplinare. Mai este un spital din Cluj și un spital din Călăraș. Înseamnă că și în Călăraș au ajuns cei de la Organizația Mondială a Sănătății, un lucru bun. Bun. Da. Haideți să trecem puțin mai departe, domnule manager, și vreau să vă întreb în felul următor. A spus că trebuie să țineți, bineînțeles, pasul cu tot ce înseamnă tehnologie și upgrade-uri și echipa medicală. Aveți generații în spate care să spună, dom'le, putem prelua. Să știți că din punctul ăsta de vedere, Iașul nu suferă de lipsa resursei umane foarte bine pregătite și de calitate și bine pregătite și, de ce să nu spun, și de caracter. Contează și lucrul ăsta. Da. Da, există generații care vin din urmă și care au abilitățile și cunoștințele și aptitudinile necesare pentru a utiliza ce există deja și de a dezvolta mai departe neurochirurgia ieșeană. Trebuie să fac o remarcă care e valabilă peste tot în lume și peste tot în toate sistemele. Resursa umană bine pregătită o găsești în centrele universitare pretutindeni, să spun așa. Din această resursă umană, o mică parte este capabilă să creeze plus valoare, adică să genereze, să fie lideri. Și procentul ăsta este mic, undeva de maxim 3-5%. Uh-huh. Deci nu veți găsi nicăieri. Uh-huh. În schimb, există o mare masă care, dacă de resursă umană, care dacă este bine educată, bine coordonată, poate să susțină această plus valoare pe care o pot da, acel mic procent de care discutam. Pe de altă parte, dacă tot revenim, vedeți cum se leagă lucrurile și vă spun și de ce, unul din indicatorii care va fi implementat este cel care este legat de educația medicală continuă a angajaților din spital. Adică spitalul va avea obligația să facă educație medicală continuă cu angajații. Tot ce apare, nu știu dacă ați sesizat, noi în ultimii ani, la nivelul spitalului de neurochirurgie, avem cel puțin 5 manifestări da. Științifice da. De educație medicală continuă,
care sunt vizibile, dar mai avem o multitudine de alte manifestări sau de cursuri care se fac cu angajații spitalului, cu asistente infirmieri, privind implementarea protocolelor, noile proceduri care apar. Nu mai mult, vineri acum este un curs de chirurgie spinală sub egida OSPINE, Fundația OSPINE, de care tot am discutat, care tocmai asta înseamnă educație medicală continuă. Deci este unul din indicatorii de performanță și de calitate a actului medical. Deci lucru deja se face la nivelul spitalului de mulți ani. Deci am avut este un avantaj clar pentru spitalul clinic în momentul când va trebui să implementeze indicatorii. Ei, și revenind la toată, la ce înseamnă această resursă umană, tu ca și angajator, ca spital, că în ultimă instanță e o afacere. Trebuie să o gândim ca pe o afacere. Normal. Că produsul final înseamnă sănătate și vieți omenești salvate, e cu totul altceva. Este un alt fel de business. Da. Un alt fel de business. Dar în acest proces de educație nu poate fi implicat doar un spital. Concură mai mulți de pe băncile școlii, universități, cursurile post-universitare, da? Care se pot face. Și aici cred că ar trebui să existe o colaborare corectă între spitale, universități sau alte instituții care organizează cursuri de educație medicală continuă. Colegiul medicilor, iarăși, are un rol foarte important în acest lucru. De ce v-am întrebat? Pentru că un student se duce și se predau noțiunile generale. Exact. Bine, după care urmează specializarea. Dar în cadrul specializării, acele proceduri care sunt aplicate la Spitalul Clinic Nicolae Oblu sunt predate studenților, măcar să știi. Acum două săptămâni a fost școala de toamnă a tinerilor neurochirurgi, un alt eveniment de educație medicală continuă, în care am fost plăcut surprins să văd în sală studenți, cei mulți studenți, câte 40-50 de studenți, care au venit să asculte, să pună mâna, să învețe despre tematica pe care am avut-o atunci, care a fost o tematică destul de elevată, de neurorobotică. Exact. Adică nu știu dacă astfel de noțiuni asta se predau. Nu le înveți în timpul studenției sau în timpul rezidențiatului, pe de altă parte. Ca să vedeți impactul până la urmă și asupra mediului de educație, să spun așa. Mâine aici la Iași, va fi prezent la Universitatea de Medicină și Farmacie, la Facultatea de Bioinginerie, un expert în neuronavigație. Se va face o disciplină la Facultatea de Bioinginerie de neuronavigație, în condițiile în care noi suntem pionieri pe partea de neuronavigație în România, la spital. Deci avem trei sisteme ultra performante de neuronavigație, iar bioinginerii noștri sunt unii din cei mai, de fapt, cred că sunt singurul din România care au expertiză în domeniul ăsta. Așa este, pe dacă aveți cele mai performante, nu pot fi în altă parte cei și mai pentru buni. Acest lucru, vedeți, Facultatea de Bioinginerie va introduce o disciplină, un curs de neuronavigație pentru studenții de an mare. Ceea ce nu e puțin lucru. Da. Asta înseamnă că, cel puțin la nivelul spitalului, partea de educație medicală continuă este un element important. Face parte din regulamentul intern și funcțional. Este obligație. Am înțeles. Deci dacă veți citi regulamentul intern de organizare și funcțional spital, veți vedea că spitalul are ca prioritate, ca obiectiv, educația medicală continuă, numai angajaților, dar și a celorlalți colegi din spitalele mai mici sau din teritoriu, să spun așa, care pot veni oricând la noi la spital deprindă alte aptitudini în ceea ce privește specialitatea noastră, care nu este o specialitate ușoară, nu este o specialitate facilă. E nevoie de mult efort, de multă dăruire pentru a ajunge la un nivel optim de performanță. Atenție, un nivel optim. Optim, nu vorbesc de performanță la nivel mare, dar un nivel optim, pe care ulterior poți să te duci la tine la jobul tău ca doctor, ca asistent sau ca infirmier sau bioinginer și îl poți implementa sau poți să ceri. Știi ce să ceri angajatorului tău, exact, managerului de la Vaslui. Dacă ești bioinginer, știi ce să-i ceri pentru că ai văzut, ai învățat la Iași, la spital. Este un lucru extraordinar că în acest mod nu mai pleacă
acele cadre medicale care ziceau, domnule, uite, mă duc în străinătate, că există aparatură mai bună. Din punct de vedere, acum trebuie să fim corecți și cinstiți. Aparatura mai bună o regăsim peste tot în România, în sistemul de, sanitar. Ceea ce lipsește, lipsește o strategie astăzi la nivelul sistemului, la nivelul Ministerului Sănătății, la care se lucrează acum, din ce știu eu, privind utilizarea judicioasă a acestor resurse. Înțelegeți? Da, da. Pentru că ele sunt disipate în momentul de față pe tot teritoriul țării și aproape că nimeni nu știe cam câte computere tomografice sunt acum funcționale în România, la ce distanță sunt, se află unul de altul. Se află unul de altul și dacă sunt eficiente din punctul ăsta de vedere, sau aparate de rezonanță magnetică sau, nu știu, sisteme de neuronavigație. Eu știu situații în care există sisteme de neuronavigație în spitale, n-am să le dau nume, care stau neutilizate. Și care presupun că nici sau nu care pot mai fi mult utilizate decât atât, dacă n-au specialiști. Sub cheie, stau sub cheie, da. Pentru că sunt doar unii care îl utilizează, ceea ce nu este normal. Da. Adică, da. Deschiderea asta pe care România o are datorită faptului că face parte integrat din comunitatea europeană este un mare avantaj pentru sistemul sanitar și trebuie să spunem cinstit că lucrurile s-au schimbat major și față trebuie, de acum 10 ani. Și ar trebui să profităm de această... Exact, ar trebui să profităm și sunt soluții întotdeauna, bani sunt. Trebuie să știi unde să-i cauți și mai ales cum să-i cheltui. Și cum să-i cheltui. Și cum să-i cheltui. Aici este marea problemă. Domnule manager, mulțumim foarte mult pentru participarea la emisiune. Succes în continuare. Spitalul Clinic de Urgență Nicolae Oblu să rămână în vârf. Să dea ora exactă de acum încolo încă, știu, 100-150 de ani. Este un lucru mare ca să poți să spui, domnule, noi dăm ora exactă în neurochirurgie. Domnule și domnule, suntem la finalul acestei emisiuni. Nu doresc nimănui să ajungă să aibă probleme de sănătate. Dar vârsta uneori își spune cuvântul. Dacă veți ajunge la Spitalul Clinic de Urgență Nicolae Oblu, neurochirurgie, spitalul din Tătăraș, cum știți, să știți că acolo actul medical este identic cu cel din străinătate. Aceiași profesioniști, aceeași dăruire. Chiar dacă printre dumneavoastră sunt și câțiva cărcotași, e normal. Totdeauna vor fi unii care vor spune, nouă, domnule, că nu știu, în Bahamas poate a fost mai bine. Nu! La Spitalul Clinic de Urgență Nicolae Oblu, actul medical este identic ca cel din străinătate. Până data viitoare, cele bune! La revedere!